Now it's time to bring in the master. Bagă-mă. Salutare, dragi primate, reprimate. Înainte să intrăm în familiarități care, evident, dacă vă veți învârti pe aici suficient de mult timp, vor apărea inexorabil, cuvinte șmechere, trebuie să mă prezint și eu, pentru cei care nu mă cunosc, pentru că sunt o mare vedetă sau ceva. Numele meu este Eduard Olaru și ce vedeți pe ecran, evident, este un avatar, dar probabil unii dintre voi o să întrebe: vai, dar de ce? De ce nu te prezinți cu farina ta proprie și personală? Păi, răspunsul e simplu. Pe lângă faptul că sunt frumos foc, din păcate nu am nici lumini, nu am nici cameră, nu am nici dracu să ia de viață. Așa că voi apela la acest avatar drăguț, un cimpanzeu care vă asigur e mult mai simpatic decât mine, dar cu vocea asta minunată am să mă adresez vouă cel puțin de 2 ori pe săptămână, sperăm, odată într-un astfel de clip în care vom discuta diverse chestiuni de cultură generală, să le zicem așa, abordând vari subiecte cu multe paranteze deschise și răs deschise și apoi închise și apoi iar deschise. Pentru că, ce să vezi, ca să înțelegi lumea, care e un loc extrem de complex, trebuie să ai, o cultură generală foarte vastă. Și vrând nevrând, pentru aceste clipuri am învățat și eu foarte multe și vă transmit la rândul meu aceste informații. În niciun caz nu cred că veți veni aici în căutarea unui scop în viață, unui așa zis guru care să vă traseze liniile directoare pentru succes, pentru a deveni masculi alfa, pentru a deveni bogați, pentru dracu să-i cheptene pe toți ăștia scroci nenorociți, așa. Deci, acestea fiind spuse, haideți să-i dăm drumul și pe parcurs, dacă, repet, vă veți mai învârti pe aici și veți reveni, vom mai discuta câte ceva despre scopul acestui canal de YouTube și ce își propune el pe viitor. Ok, să-i dăm drumul. Pentru început, haideți să o luăm așa ușor. Bănuiesc că cei mai mulți dintre voi au văzut măcar o dată în viață un film din seria Star Wars. Nu-i vorba, eu sunt mai degrabă un fan al filmelor Star Trek, dar, mă rog, asta e treaba fiecăruia, fiecare e cu ce vrea să vadă, ce îi se pare mai interesant. Dar, oricum, mi se pare absolut simpatic să începi o poveste de la episodul 4, dar, mă rog, fiecare cu ale lui, treaba voastră, ce vă place și ce nu. E o poveste cu bine, rău și politică, multă politică, cel puțin în episoadele 1-3, ceea ce mi se pare din nou foarte, foarte simpatic. Acest prequel la sequel, la dublu sequel, minunat. Așa, și cu toții bănuiesc că ați auzit de cavalerii Sith. La modul în care pronunț eu acest cuvânt e cam bancul ăla cu septimiu, noi suntem septverinoți. Da, mă, de ce? Mi-am uscat limba. Da, umor de clasa 5-a. Însă știm cu toții că acești cavaleri Sith aveau cumva o deviză prin care erau descriși, și anume Only a Sith deal in absolutes. Asta însemnând, în traducere liberă, numai un Sith judecă lucrurile în adevăruri absolute. Și acum vor veni unii care vor spune: actually, dacă ești un Sith, imediat ce ai spus acest lucru, ai spus și tu un absolut, deci... Ok, bine. Da, știm, cu toții suntem de-a dreptul impresionați de nivelul de logică și gândire analitică de care dai dovadă, tu debate lord, care ia și analizează fiecare rahat de pe internet sau dintr-un film de aventuri, jos pălăria, chapeau. Adevărul e că nu întâmplător am adus în discuție această deviză din Star Wars, pentru că, de fapt, din punctul meu de vedere, această replică are o mare valoare de adevăr. În termeni mult mai prozaici, s-ar traduce cam așa: numai tâmpiții au certitudini. Ce ar însemna asta mai exact?
Păi e simplu, că nimic din ceea ce considerăm noi ca fiind bătut în cuie nu e decât temporar și imediat. Însă o certitudine, wink wink, e că lucrurile se vor schimba la un moment dat, iar chestiunea este mult mai nuanțată decât pare. Hai să luăm un exemplu simplu. Fiecare dintre noi are certitudinea că în timpul vieții sale soarele va răsări în fiecare dimineață. Și da, soarele va răsări și în timpul vieții noastre și a urmașilor noștri și a urmașilor noștri în veacul veacului, iar soarele va răsări atâta vreme cât va exista specia umană și cel mai probabil mult timp după ea. Însă va veni acea zi în care soarele se va extinde atât de mult încât va înghiți planeta Pământ. Și din acel moment soarele nu va mai răsări deoarece nu va mai exista Pământul. Bine, poate exagerez și eu puțin. Din câte spun oamenii de știință, Pământul nu își va înceta vreodată mișcarea de rotație, deși pe vremea dinozaurilor, acum vreo 70 de milioane de ani, ziua avea 23,5 ore, iar anul avea 372 de zile. Dar dacă soarele se va extinde până la noi, în mod evident, nu va mai rămâne din această planetă decât o imensă piatră prăjită. Mă rog, înțelegeți voi. Totuși, haideți să deschidem o scurtă paranteză și să discutăm nițeluși despre centrul sistemului nostru solar, un fapt incontestabil, încă negat de mulți ignoranți aroganți care își trag înțelepciunea din cunoștințele mai mult decât imperfecte ale antichității și evului mediu. Ca orice în univers, sistemul nostru solar a avut și el un început și, desigur, va avea un sfârșit într-o formă sau alta. Stelele se nasc din nori de gaze și de praf de dimensiuni absolut de neimaginat care plutesc în spațiul cosmic. În aceste maternități de stele, gravitația face ca gazele să colapseze în diverse regiuni și în urma acestui fenomen se formează sfere imense de foc. Telescopele NASA au captat aceste imagini pătrunzând adânc în trecutul îndepărtat al Universului. Primele stele au apărut la aproximativ 1 miliard de ani după Big Bang, momentul zero al nașterii Universului, care de atunci se extinde mereu. Iar pentru a auzi glasul Big Bang-ului este de ajuns să deschideți un radio și să ascultați fâșâitul dintre posturile FM sau AM. Acesta este sunetul radiațiilor reziduale care încă mai vin spre noi încă de la începuturile lumii. Soarele nostru, o stea de mărime medie, s-a născut în condiții similare acum circa 4,6 miliarde de ani, iar din praful din jurul său au început să se formeze planetele telurice, sateliții, asteroizii și cometele. Viața a apărut relativ recent pe Terra, dacă putem numi așa cei 3,5 miliarde de ani, iar acest fericit eveniment a dus într-un final la evoluția speciei noastre. Cum presupun oamenii de știință că a apărut viața pe Pământ, e o discuție pe care o vom avea altă dată. Suntem norocoși că am avut un loc propice care să ne faciliteze existența. Mercur nu ar fi fost o opțiune, fiind prea aproape de Soare. Venus nu e nici ea vreun loc în care ai vrea să ieși din casă, având o atmosferă absolut teribilă. Rămân Terra și Marte. Iar Marte e o planetă extrem de ghinionistă care, în urma răcirii miezului, și-a pierdut câmpul magnetic și atmosfera. Și regret să-i dezamăgesc pe naivi, dar nici măcar o întreagă armată de Elon Musk nu va putea rezolva problema asta cu tehnologia existentă. Ca să nu mai spunem că terraformarea prin bombardamentul nuclear e o idee pe care numai un cretin ar putea să o emită și să o creadă. Nici măcar un șobolan de mosc n-ar pune botul la așa ceva. În fine, o să mai discutăm noi despre scroci și naivi creduli cu alte ocazii. Întorcându-ne la Soare, frumosul nostru astru se află la o distanță, o temperatură și la niște dimensiuni potrivite care să ne permite să existăm. Însă, după cum spuneam mai devreme, lucrurile se vor schimba în timp. În vreo 12,5 miliarde de ani, Soarele se va expanda devenind o gigantă roșie care va înghiți planetele Mercur și Venus, purjolind în acest timp planetele Pământ și Marte. În cele mai pesimiste scenarii, Pământul va fi și el înghițit în 7,5 miliarde de ani. Aș vrea să vă spun că ne va lua dracu, dar fiți fără grijă. Omenirea va fi de mult dispărută din univers în acel punct. Țineți cont că cel mai îndepărtat strămoș al nostru, din punct de vedere evolutiv, a apărut acum circa 7 milioane de ani, iar specia noastră are în jur de 200.000 de ani. Ori noi vorbim aici despre o perioadă de
4 ori mai mare decât cea de la apariția vieții până în prezent. Ei bine, după această perioadă de creștere, gravitația își va spune din nou cuvântul și Soarele va colapsa în sine, dând naștere unei pitice albe, o stea cu o dimensiune similară cu cea a Pământului, dar cu o masă și o gravitație absolut uluitoare. Iar asta se va întâmpla doar pentru că Soarele este o stea cu o masă relativ mică prin comparație cu surorile ei mai mari, care se vor transforma în supergigante roșii, apoi în supernove, exact ca Dacia, iar la final, în funcție de condiții, devin fie o stea neutronică, care se transformă în pulsar, fie vor crea o gaură neagră care va erupe în spațiu raze X. Apropo, vă recomand cu drag seria de documentare How Universe Works. Vă asigur că merită timpul petrecut în fața monitorului. Ok, sfârșitul parantezei. Înapoi la povestea noastră. Din păcate, problema tâmpiților cu certitudini este că vor să le impună și celorlalți din jurul lor, chiar și cu forța dacă e necesar. Iar acest comportament tiranic este tipic tâmpiților, astfel că atunci când tirania devine instituționalizată, oamenii care au opinii diferite devin victime ale sistemului. Un caz bine cunoscut și relevant pentru povestea noastră este cel al Bisericii Catolice, care, prin brațul terifiant al Inchiziției, încerca să reducă la tăcere orice interpretare neconformă cu dogma stabilită de liderii instituției. Iar un anume cleric, cunoscut sub numele de Giordano Bruno, avea să sufere cele mai grave consecințe pentru crima de a gândi liber și de a interpreta textul biblic în alt mod decât voiau superiorii lui ierarhici. Probabil vă întrebați ce norme a îndrăznit să sfideze acest eretic nenorocit care a sfârșit prin a fi ars pe rug de Inchiziție. Ei bine, haideți să citim unul dintre fragmentele din Vechiul Testament asupra căruia a îndrăznit să-și dea cu părerea. Citez. Atunci s-a ridicat slava Domnului de pe heruvim spre pragul templului și templul s-a umplut de nori, iar curtea s-a umplut de strălucirea slavei Domnului. Freamătul aripilor heruvimilor se auzea până și în curtea de afară, ca glasul când vorbește Dumnezeu Atotputernicul. Când a dat Domnul poruncă omului celui îmbrăcat cu haina de in și i-a zis: ia foc dintre roțile cele dintre heruvimi. Și când a intrat el și a stat lângă roți, atunci unul din heruvim și-a întins mâna în focul cel dintre heruvimi, a luat și a dat în pumni celui îmbrăcat în haina de in, iar el, luându-l, a ieșit. Și la heruvim sub aripi se vedeau un fel de mâini omenești. Căutând atunci am văzut lângă heruvimi 4 roți, câte o roată lângă fiecare heruvim. Roțile acestea erau la vedere ca și crisolitul. După făptură erau toate la fel și parcă erau vârâte una în alta. Când ele mergeau în toate 4 părțile și în vremea mersului nu se întorceau, ci încotro era îndreptat capul heruvimului, într-acolo mergeau și în vremea mersului nu se întorceau. Tot trupul heruvimilor, spatele lor, mâinile lor și aripile lor erau pline de ochi, asemenea și roțile, toate cele 4 roți de jur împrejur. Roților acestora, după cum am auzit eu, li s-a zis Galgal, vijelie. Ezechiel 10:4-13. Iar eu am zis: wow, băiatul meu, mai lasă tripurile pe ciuperci că ești praf, prieten drag. Da, mă rog, ok. Ce a înțeles Giordano Bruno din tripul pe hawaiasca al lui Ezechiel? Apropo copii, nu vă mai drogați, just say no, ok? Ok. În mod interesant, Jordi a tras următoarea concluzie. Mișcarea roților heruvimilor arăta că universul, deci domeniul celest, e infinit în orice direcție și nu e limitat de firmamentul cerului, așa cum se credea. Iar dovada acestei revelații se afla scrisă chiar în Biblie. Trebuie să recunoaștem că omul nostru avea o interpretare extrem de interesantă din ceea ce nouă ar putea să ne sune ca un mambo-jumbo desprins dintr-un delirium tremens, însă mai mari biserici
bisericii catolice nu s-au arătat prea încântați de această idee care intra în conflict cu varianta autorizată. Cum intra în conflict? Ei bine, asta nu prea putem ști, spre deosebire de musulmanii acelei perioade, de fapt, de prin secolul XII, care considerau că răspunsul pentru tainele universului se află în Coran și încercau cumva să folosească această carte sfântă pentru a înțelege lumea din jur prin interpretarea ei. Creștinii noștri erau puțin mai inflexibili, ca să zic așa. Se poate spune că ei judecau lucrurile în funcție de niște adevăruri absolute, nu? Da. Ei bine, Giordano Bruno și-a petrecut o mare parte a vieții fugind prin Europa, din țară în țară, și într-un final a fost dus în fața curții închizitoriale, a stat în temniță o bucată lungă de vreme, iar finalul și l-a găsit în flăcările unui rug. Și toate astea pentru că au avut îndrăzneala să interpreteze de la sine putere textul biblic și a refuzat să se dezică de propriile concluzii, chiar și în mâinile torționarilor sau sub pericolul unei morți terifiante și iminente. Ok, haideți totuși să încercăm măcar să fim onești. Interpretarea asta a unui text biblic nu a fost nici pe departe unicul motiv pentru care Giordano Bruno a sfârșit pe rug și nici măcar cel mai important dintre aceste motive, deși a rămas în istorie datorită lui. El chiar a fost un eretic după toate regulile bisericii catolice, abandonând ordinul călugărilor dominicani, adoptând viziunile calviniste, o altă sectă protestantă despre care probabil ați mai auzit, și a pus la îndoială o serie de chestiuni extrem de importante din punct de vedere dogmatic, cum ar fi condamnarea pentru eternitatea păcătoșilor la focul iadului, virginitatea Fecioarei Maria, validitatea ideii de Sfântă Treime sau natura divină a lui Hristos și, mai presus de toate, ideea împărtășaniei, care presupune că vinul și pâinea se transformă cu adevărat în timpul ritualului în trupul și sângele Mântuitorului. La urma urmei, Giordano Bruno a fost un cleric, nu un om de știință. Dacă aveți timp să vă uitați la seria Cosmos, prezentată de Neil deGrasse Tyson, vă rog să o faceți, totuși țineți cont că multe dintre poveștile din acest serial sunt puternic romanțate și se focusează doar pe anumite aspecte ca să make a point, cum zice suedezul. De asemenea, e musai să-l urmăriți pe Cristian Presură, unul dintre cei mai cunoscuți promotori ai informației științifice din România. Și evident mai sunt și alții pe care am să-i vi recomand pe parcurs, în funcție de subiectele abordate în clipuri. Vă asigur că aveți ce învăța de la acești oameni. Dacă aș fi puțin mai nesimțit, v-aș sfătui să fiți precum Giordano Bruno. Însă tare mi-e teamă că un astfel de îndemn ar fi pur demagogic și grețos. Câți dintre noi ar fi capabili să înfrunte moartea pentru propriile principii? Câți dintre noi ar fi precum dizidenții ruși antirăzboi, de exemplu, care au intrat în colimatorul regimului putinist și acum suferă în închisoare pentru crima de a fi pacifiști și de a considera operațiunea specială din Ucraina drept un masacru fratricid. Tot ce pot face este să insist, dacă ar fi posibil, să nu uităm cine sunt eroi adevărați ai acestei lumi și să nu ne lăsăm mințiți de propaganda urii scelerate. Bun, acestea fiind spuse, hai să ne întoarcem la povestea noastră. Poate că mulți dintre voi se întreabă de ce Biserica Catolică s-a transformat într-o instituție a terorii, slujind mai degrabă unui zeu demonic însetat de sânge decât iubirii de aproapele predicate de Hristos. Vorba aia, cine are nevoie de diavol când are un asemenea Dumnezeu? Ei bine, răspunsul este relativ simplu. Papalitatea simțea cum scaunul de sub ea începe să se clatine. Autoritatea era contestată de din ce în ce mai multe voci, iar corupția din cadrul instituției îi scădea prestigiul în mod alarmant. Așa că, în loc să țină cont de critici și să încerce să-și rezolve problemele, Biserica Catolică a ales calea forței și a terorii. Atâta doar că nu toți ereticii puteau fi anihilați, iar unul dintre ei a reușit să eschiveze lungul braț al Inchiziției, bătând în cuie Biserica Catolică pe ușa catedralei. Vorbim desigur despre Martin Luther, clericul care avea să pună bazele unei noi interpretări reformiste a creștinismului, care avea să degenereze într-un haos distopic pe care îl putem observa în zilele noastre.
și anume protestantismul. Desigur, Martin Luther se încadra într-un întreg cor al protestantismului și al criticii fervente împotriva Bisericii Catolice, printre care se numărau nume care au lăsat în urma lor religii, practic secte destul de importante, și aici mă refer la Jan Hus sau la Calvin. De asemenea, duse erau vremurile lui Carol cel Mare, în care Biserica Catolică și monarhia lucrau mână în mână, coroana laică plecându-se în fața celor 3 coroane papale. În secolul al XVI-lea, regii începeau să-și ia aere de independență. La ce bun să stăpânești peste mulțimi de oameni dacă voia ta personală este la cheremul unui individ aflat la mii de kilometri în cetatea eternă Roma. Unul dintre acești regi a fost Henric al VIII-lea, care avea și el o micuță problemă. Roia musai un moștenitor, iar reginele lui nu prea îi făceau acest hatâr. Problema era că nu putea divorța de ele, motiv pentru care a și scurtat de cap vreo 2 dintre cele 6 nefericite care au fost consoarte. Sunt sigur că TLC ar fi făcut un reality show extrem de interesant în legătură cu reginele consoartele lui Henric al VIII-lea. Acolo poveste cu Sister Wives, nu ce vedem noi acum la televizor. V-aș recomanda serialul Dinastia Tudorilor, dar pentru că nu mi-a plăcut absolut deloc, n-am să o fac. Poate o fi pe gustul vostru în caz că îi dați o șansă. Mă rog, noroc bun cu asta. Ok, înapoi la poveste. Ei bine, deoarece papa i-a refuzat în repetate rânduri privilegiul de a divorța, Henric al VIII-lea s-a dezis de Biserica Catolică, a instaurat propriul cult în regat, anglicanismul, în care regele era și liderul bisericii. Cu alte cuvinte, un papă al unei imitații insulare de Biserică Catolică. Pe sistemul, mami, vreau și eu catolicism, lasă dragă că avem acasă anglicanism. Pe de altă parte, Biserica Catolică se simțea depășită și de progresul științific al perioadei, spre deosebire de epoca de aur a califatului islamic, unde științele erau considerate instrumente prin care oamenii înțeleg misterele creației divine. Biserica Catolică își baza imaginea despre lume și univers pe propriile interpretări ale Sfintelor Scripturi. Tocmai de aceea, un savant precum Galileo Galilei, care a perfecționat luneta, putând astfel să studieze în detaliu suprafața lunii și drumul diverselor planete pe cerul nopții, a fost considerat un alt pericol pentru dogma creștină și un izvor de erezie. Ideea conform căreia Pământul nu doar că se află în centrul universului, dar se și învârtea în jurul soarelui, era considerată mult prea periculoasă și smintitoare pentru a fi lăsată să circule liber. Astfel, Galileo Galilei a fost nevoit să apară în fața curții inchizitoriale, să-și susțină descoperirile pe care le adunase în câteva cărți dedicate domeniilor pe care le-a studiat, iar onorații judecători au găsit de cuvință să-l condamne la domiciliu forțat pentru tot restul vieții. Galilei s-a bucurat de acest gest de clemență pentru că, la final, s-a dezis de descoperirile sale, neavând înflăcărarea inflexibilă până la sacrificiul suprem al lui Giordano Bruno sau al lui Jan Hus. Apropo de Jan Hus, se povestește că acesta, în timp ce se afla pe rug, ar fi exclamat "O sancta simplicitas", adică "O sfântă naivitate", atunci când o femeie bătrână a aruncat o surcică pentru a alimenta focul ce avea să-l mistuie. Mă rog, mai puțin lipsit de instinct de conservare, Galilei și-ar fi spus în barbă la sfârșitul procesului "E pur si muove", și totuși se mișcă, adică Pământul. Pământul se învârte în jurul soarelui, indiferent de verdictul curții de justiție sau dacă el însuși recunoaște acest lucru sau nu. În ciuda opoziției bisericii, indiferent de cult, știința a progresat. Astfel, în secolul al XIX-lea, pornind de la bietele lunete perfecționate de Galilei, profesorul John Herschel a construit în Africa de Sud primul observator astronomic de mari dimensiuni, cu ajutorul căruia cerceta măruntaiele Universului. El nu a fost primul care a făcut asta, ci a dus mai departe activitatea tatălui său, care la rândul său a fost un mare nume în domeniul acesta al astronomiei. O astfel de inovație, de-a dreptul de necrezut pentru al 3-lea deceniu al secolului al XIX-lea, a aprins imaginația opiniei publice. Păi cu un astfel de telescop, cine știe ce mistere ni se pot dezvălui, am putea vedea suprafața lunii, așa cum un ochean ne ajută să vedem vârful dealului de la 1 kilometru distanță.
Ce ascunde acea lume către care nenumărate generații au privit în nopțile senine cu lună plină? Omul din lună le zâmbea tuturor, sau, mă rog, iepurile din lună dacă erai japonez, dar oare ce civilizații locuiau pe suprafața satelitului nostru natural? Ce faună era acolo? Ce vegetație? Și întrebarea cea mai importantă, era făcută luna din brânză? Complicat. Deci iată cum aceste întrebări fără răspuns la acea vreme erau pe cale să își primească lămuririle de rigoare. Așa că nu a trecut mult timp până când presa a început să scrie despre tot soiul de descoperiri fantastice realizate de profesorul Herschel. Oameni cu aripi de liliac, femei cu aripi de fluture, inorogi, bizoni ciudați, castori bipezi, un soi de lame uriașe sau ceva între lamă și girafă, ceea ce în termeni evolutivi nu este foarte departe așa, cocostârci cu ciocuri ondulate și alte minunății. Ziarul The Sun din New York le transmitea cititorilor pasionați că profesorul Herschel ar fi spus despre acești oameni naripați că ar fi avut un grad scăzut de civilizație, trăind precum sălbaticii primitivi, vânând bizoni cu ciomege și prinzând inorogi în țarcuri create din propriile trupuri cu aripile întinse în lături. Ținutul era exotic și bogat în vânat, iar oamenii liliac trăiau în comuniune cu natura, aducând un trai relativ pașnic și totuși înălțau temple monumentale. Da, evident profesorul Herschel ar fi plănuit chiar o expediție până la lună, o corabie echipată cu baloane cu aer cald, ceva ca Jules Verne, nu? Astfel încât să ajungă până acolo, iar la întoarcere pânza balonului principal ar fi fost transformată într-o umbrelă parașută care să asigure o coborâre lină ajutată și de oamenii liliac, a căror denumire științifică ar fi fost Vespertilo Homo, capturați de pe suprafața selenară și aduși pe pământ împreună cu alte elemente faunistice și botanice pentru a fi studiați de naturaliști. După cum vedem, înrobirea și răpirea unor oameni din alte rase era ceva, un fapt comun și absolut firesc pentru oamenii civilizați în acele perioade. Condițiile de pe lună ar fi fost atât de prielnice încât satelitul ar fi putut fi colonizat, populația de oameni lilieci înrobită și pusă să muncească, iar pionierii ar fi putut pune bazele unei civilizații pământești după toate regulile lumii civilizate, exploatând resursele naturale și trimițând surplusul pe pământ. Elon Musk! Acest om cu idei vechi din secolul XIX, superb. Desigur, probabil vor exista conflicte cu oamenii liliac, ceea ce pe Marte nu ar exista, because Americans go home, dar dată fiind cultura lor net inferioară, băștinașii nu vor fi greu de supus. Pam, pam, pam. A trecut destul de mult timp până când profesorul Herschel să afle ce îi se punea în gură, el aflându-se tocmai în Africa de Sud, unde își făcea cercetările. Și, evident, a trimis dezmințirile de rigoare, punând capăt unei povești mult prea simpatice pentru vremea respectivă, adică, la dracu, party pooper, e o vorbă, nu lăsa adevărul să strice o poveste bună. Nu prea avea umor domnul Herschel, din câte se pare. Da, subiectul însă a fost intens speculat, iar ziarele care abordau această poveste fantastică și-au vândut edițiile ca pâinea caldă, practic. Responsabil pentru această dezinformare grosolană, dar extrem de creativă, dacă e să fim onești, a fost Benjamin Day, directorul de la acea vreme a publicației The Sun din New York, care a publicat textele lui Richard Adams Locke, un jurnalist englez stabilit în Statele Unite. Fenomenul a fost numit Great Moon Hoax, m-am murdărit de engleză pe la gură, mă scuzați, și trebuie să-i acordăm totuși meritul lui Locke de a crea o adevărată satiră science fiction cu privire la colonialism și la modul de gândire occidental în raport cu teritoriile și populațiile nou descoperite și cucerite.
Poate că scopul său nu a fost unul nobil, însă a sfârșit prin a fi o oglindă foarte edificatoare a valorilor societății vestice din acea vreme. Acest episod ar trebui să ne servească drept învățătură de minte în ceea ce privește fenomenul fake news și dezinformarea publicului cu scopul speculării senzaționalismului și al obținerii de cât mai mulți bani din buzunarele credurilor. Rețeta este aceeași. Se ia o fărâmă de adevăr, în acest caz descoperirile legitime ale astronomului Herschel, apoi se țes tot soiul de minciuni care să sune ca fiind adevărate în urechile naivilor. Exista un astronom Herschel? Sigur că da. Avea el un telescop enorm? Absolut. Studia el suprafața selenară? Normal, mai încape îndoială. Uite câte informații corecte ți-am dat. Cum mai putea să nu crezi și restul poveștii? Cum spunea cineva, istoria nu se repetă, dar rimează. Deci aveți mare grijă în cine vă puneți încrederea și cât de creduli sau reacționari sunteți. Pentru că e o limită foarte, foarte fină între cele două extreme. E bine, 130 de ani mai târziu, în anul 1959, omul, pe numele lui Neil Armstrong, urmat de al doilea om, Buzz Aldrin, pășeau pentru prima dată pe suprafața lunii. Un pas mic pentru om, un salt imens pentru omenire. Știți și voi povestea. Haideți să mai deschidem o paranteză, că doar o fac pe timpul vostru, iar voi ați rămas aici tocmai pentru a auzi chestii interesante, cred eu. Mulți oameni care trag prea multe gaze de eșapament în piept se întreabă în mod simpatic dacă a ajuns Neil Armstrong pe lună, cine i-a făcut poze, ha? Cine i-a făcut poze, ha? Răspunsul e clar oglindit în viziera unui astronaut care l-a însoțit pe Armstrong pe solul selenar și care a făcut o mare parte din poze, dar a avut nefericirea să fie al doilea om pe lună, deși echipajul era format din 3 membri. Și e mare păcat că echipamentul astronauților era atât de asemănător. Dacă ar fi fost mai colorați, diferiți, da, ca fetițele Powerpuff, poate ar fi fost ceva mai puține probleme de înțelegere pentru mințile simpliste ale unora. Deci, ce se vede în vizieră? E Neil Armstrong, care îl fotografiază pe colegul său Buzz Aldrin. De unde știm că e Buzz Aldrin? Pentru că scrie pe uniformă în puii mei, pe o etichetă cât toate zilele de altfel. Dar ce-i cu steagul, vor zice unii? De ce flutură steagul, boss? Pe lună n-ar trebui să fie vânt? Că luna n-are atmosferă. Ha, șahmat! Hold your horses, my boy. Se numește inerție. După cum puteți vedea în imagine, steagul este fixat pe un suport în formă de unghi drept, iar pentru a înfige în sol steagul a fost nevoie să îl apese prin rotire, ceea ce a dat materialului textil o mișcare ondulatorie, care, ghișce, în condițiile gravitației selenare, care e mult mai mică decât cea de pe Terra, a continuat să se miște o perioadă mai lungă de timp până când, evident, s-a oprit. Cred că este foarte supărător pentru colegii lui Neil Armstrong să fie ignorați până într-acolo încât aproape să li se uite existența, în condițiile în care realizările lor au avut o imensă importanță științifică. Iar celelalte echipaje care au ajuns pe lună, ce să mai vorbim, nici dracul nu mai știe că au existat vreodată. Da, cunoaștem cu toții numele celui dintâi om care a făcut ceva, iar cei care îi urmează se scufundă în anonimat, iar asta e teribil de nedrept. În fine, să revenim la povestea noastră. Am închis paranteza. Și din păcate, tot ce au găsit pe suprafața lunii a fost doar piatră seacă, nici vorbă de brânză, nici vorba de inorogi, nici vorba de oameni iliac, păduri, temple, absolut dezamăgitor. Dezamăgitor. Da. Unde erau acele femei fluture? Nu știm. Cu toate că au fost 6 echipaje care au ajuns pe lună până în anul 1972, nu s-au schimbat prea multe lucruri, din păcate. Satelitul nostru natural, tot piatră seacă a rămas. Așa că NASA și-a schimbat puțin el direcția și și-a îndreptat privirile către spațiul cosmic, dincolo de marginile sistemului nostru solar.
dacă sovieticii au reușit în 1967 să trimită prima sondă spațială pe Venus, unde a și rămas pentru generațiile următoare, că așa facem noi, lăsăm deșeuri pe unde apucăm, ca la picnic, ca în pădure. Așa, americanii au reușit performanța de a trimite 5 ani mai târziu, în 1972, o sondă spațială care să depășească sfera gravitațională a Soarelui. Din păcate, Pionier 10 și-a încheiat transmisia către Terra în 2003, la o distanță de 12,23 milioane de kilometri. Pionier 10 avea misiunea de a transmite imagini către Terra în drumul ei pe lângă aceste două planete, Jupiter și Saturn, iar apoi, folosindu-se de forța gravitațională a lui Jupiter, să fie proiectate în afara sistemului solar, în adâncurile galaxiei. Pe măsură ce Pionier 10 se îndepărta de Pământ, Soarele devenea din ce în ce mai mic, până ce, într-un final, a devenit o altă luminiță printre miliarde de stele. Însă, dincolo de scopul pragmatic al acestei sonde, și anume acela de a fotografia de aproape planetele pe care Galileo Galilei le-a putut admira la dimensiunea unor biete pete văzute prin lentilele telescopului său rudimentar, Pionier 10 mai duce cu sine o comoară destinată unor eventuale civilizații extraterestre. Pe o placă de metal denumită placa de aur Pionier, oamenii de știință au transmis un mesaj grafic format din imagini și simboluri considerate a fi universale și ușor descifrabile, de către ființe dotate cu o inteligență superioară, cel puțin teoretic, cu o tehnologie avansată, cel puțin teoretic, măcar până la stadiul celei de pe Terra. Ideea e foarte, foarte simpatică, e atât de sapiocentristă în esența ei, mesaje universale, de râsul curcilor, ce să mai... Mă rog, în fine. Ok, hai să reluăm, așa. Placa prezintă desene ale unui bărbat și a unei femei care descriu practic specia umană. Bărbatul are o mână ridicată într-un gest prietenos de salut. Placa include o hartă schematică a sistemului solar cu traiectoriile lui Pionier 10 și ale Pământului. De asemenea, mai include o diagramă a 14 semnale pulsare ale unor stele remarcabile, astfel încât eventualii receptori extraterestri să poată identifica poziția relativă a Pământului față de aceste stele. Și o reprezentare a sistemului nostru de numerație binară utilizat pentru a transmite numere de la 1 până la 10. De asemenea, mai este reprezentată silueta sondei Pionier, alături de oamenii care au construit și trimis această sondă în spațiu. Ei bine, imaginați-vă un scenariu similar cu cel din documentarul Alien Planet, pe care vi-l recomand cu mare drag, pentru că e foarte bine gândit și foarte creativ, cu toate că unii dintre voi ar putea considera că grafica 3D e cam depășită. În drumul ei prin vidul cosmic, sonda Pionier 10 ar putea ajunge pe o planetă care întrunește condițiile propice vieții. Cam ce garanție avem în sapiocentrismul nostru că inteligența unor extraterestri, modul lor de gândire și raportare la realitate ar fi în vreun mod similar cu al nostru? Oare vom avea ceva în comun cu aceste forme de viață în afara faptului că sunt bazate, sperăm, pe carbon? Probabil acum o să vă întrebați de ce am tot bătut apa în piuă despre univers, astronomie, sistemul solar, oameni din lună, sonde spațiale, extraterestri, bla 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 bla. Ei bine, răspunsul e simplu. Cred că ar trebui să renunț la asta cu ei bine, nu? O folosesc cam des. Mă rog, okay. Pentru a arăta că spațiul cosmic, cu misterele sale, este mult mai complex decât mintea noastră umană, limitată la experiența pe care o acumulăm în condițiile specifice acestei planete pe care ne-am format și pe care o populăm. Una dintre cele mai bune analogii în legătură cu percepția noastră cu privire la modul în care ne raportăm la univers îi aparține lui Douglas Adams, un scriitor britanic, care spune cam așa: imaginați-vă o băltoacă
în asfalt, trezindu-se într-o dimineață și spunându-și în sinea ei: în ce lume interesantă mă găsesc și în ce groapă interesantă mă aflu. Mi se potrivește perfect, nu-i așa? De fapt, e ciudat cât de bine mă cuprinde. În mod sigur a fost creată special pentru mine. Ei bine, nu. Groapa nu a fost făcută special pentru balta din anecdotă, ci a avut loc un cumul de factori care l-a adus la apariția ei în acel loc. Drum asfaltat, trafic, erodarea asfaltului, vechimea drumului, miserupismul administrației locale, ploaia, etc. Cam la fel stau lucrurile și în privința speciei umane. Norocul de a ne afla pe o planetă viabilă, situată la o distanță potrivită față de Soare, existența atmosferei așa cum o știm în ziua de azi și multe altele au dus la fericitul rezultat al apariției noastre pe aici, cele mai speciale ființe din univers, făcute după chipul și asemănarea divinității, care a creat totul special pentru noi. Deși nici măcar pe frumoasa noastră planetă albastră nu putem locui chiar peste tot, cea mai mare parte a acestei sfere enorme fiind extrem de ostilă speciei noastre. Dacă este un sfat pe care îmi permit să vi-l dau, este de a privi cu maximum de scepticism pe oricine susține că are vreo certitudine cu privire la orice fenomen sau aspect al existenței noastre în univers. Specia noastră este exact ca un copilaj care face primii pași nesiguri în afara țarcului și care vede odaia învecinată prin spectrul infim al găurii cheii. Un adevăr absolut, Sankey, e că oamenii nu-și pot imagina decât ceea ce au experimentat ei înșiși prin intermediul propriilor simțuri. Nu mă credeți? Ok, hai să vă dau un exemplu. Știți cu toții miniaturile pe care scribii medievali le realizau pentru a însoți textele pe care le transcriau. O miniatură este o ilustrație integrată într-un text, iar calitatea ei, e mai bună sau mai mică în funcție de talentul scribului care o realizează. Iar talentul multora dintre acești călugări lăsa mult de dorit, nefiind capabili să realizeze niște reprezentări de bun simț ale unor animale domestice comune, precum caii sau pisicile pe care le întâlneau în viața lor de zi cu zi. Ce așteptări am putea avea de la acești oameni de mânări deplorabile în domeniul artelor plastice să redea cât de cât fidel niște ființe care le erau descrise în jurnale de călătorie, scrise de exploratori care vizitau ținuturi îndepărtate. Fie că vorbim de crocodili, elefanți, scorpioni, struți, pantere sau maimuțe, rezultatul fraților într Hristos erau de-a dreptul jalnice. Și, de ce să nu recunoaștem, poate că nu era în totalitate vina lor, având în vedere că, după cum am mai spus și înainte, mintea umană e incapabilă să reprezinte ceva ce nu a văzut niciodată. Iar ceea ce este valabil pentru elemente faunistice este observabil și în ceea ce privește oamenii din alte rase și culturi provenind din alte părți ale lumii. Și am putea crede că acești călugări medievali erau niște proști ignoranți. Însă e suficient să ne uităm la un serial precum Star Trek pentru a observa exact aceleași limitări la oamenii din secolul 20, care nu au putut să-și imagineze niște extraterestri, mai de Doamne ajută, în afară de niște umanoizi cu măști de latex. Desigur, ajută mult să empatizezi cu o ființă care e apropiată de ceea ce cunoști și înțelegi ca fiind o altă persoană. Asta ca să nu mai punem la socoteală limitările de buget în ceea ce privește efectele speciale. Your special effects are lame. That's not the point. Yes, it is. Însă până și în filme absolut excepționale precum Nope, pe care vi-l recomand cu mare drag, imaginația umană își vădește limitele. Da, nu avem de-a face cu farfurii zburătoare în ideea de nave spațiale, iar extraterestrul nu are formă umanoidă. Însă, în final, modelul care a stat la baza acestui concept au fost creaturi marine precum meduzele sau caracatițele. Oricum, filmul este absolut genial și ar fi mare păcat să nu îl urmăriți. Să-mi dați un feedback cu opiniile voastre în caz că vă rupeți câteva ore din viață ca să-l vedeți. Ok, bun. Hai că ne-am întins cam mult pentru prima noastră întâlneală virtuală de stat la povești și voi pune punct aici acestui clip. Tot ce pot să vă rog este să mai reveniți, ne vom mai întâlni săptămâna asta pentru a discuta diverse chestiuni așa la taclale cu maimuța, cum s-ar zice, și vom mai vorbi despre alte lucruri, cred eu, interesante. Sper că vi s-a părut interesant ce am
prezentat până acum. Data viitoare vom vorbi despre dinozauri și alte lucruri, evident legându-le de modul în care suntem practic incapabili să ne imaginăm ceva ce, să ne imaginăm cu exactitate ceva ce nu am văzut niciodată în viața noastră și cum știința ne ajută în a ne forma o idee cât mai clară cu privire la modul în care arătau aceste creaturi pe care noi nu le-am prins practic pe scara evoluției de-a lungul erelor geologice, era cât pe ce să spun glaciare. Ok, bine dragilor, vă salut, o zi bună vă doresc sau o seară bună sau o dimineață bună, toată săptămâna să vă fie excelentă și ne reauzim data viitoare. Haideți, v-am pupat, baftă! Ai tras? Da. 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 Mai tragem o dată? Ajunge, nu?